Bună ziua! Am onoarea să vă salut. Sunt general dr. Andrei Mihail, președintele Uniunii Forțelor Internaționale pentru Pace, Salvare și Ajutor Umanitar. Suntem la reprezentanța din România a acestei organizații de militari voluntari internaționali, pe care am onoarea să o conduc din anul 2025 la sediul centrului Brain Forte din județul Neamț, România. Uniunea Forțelor Internaționale pentru Pace, Salvare și Ajutor Umanitar este o federație de organizații internaționale de voluntari militari internaționali ONU, din care fac parte următoarele țări: România, prin Ordinul Militar Creștin Tudor Vladimirescu 1821, Ecuador, prin Asociația Militarilor Voluntari în rezervă și retragere din Ecuador, Nigeria, reprezentată de Uniunea Militarilor Voluntari ONU din Nigeria și a Capelanilor Internaționali din Abuja, capitala Nigeriei. De asemenea, din organizație mai fac parte Uniunea Forțelor Internaționale cu sediul în New York, Statele Unite ale Americii, și Comitetul de Luptă Antiteroristă Comando Armenia, cu sediul în Erevan. Principala misiune a Uniunii Forțelor Internaționale pentru Pace, Salvare și Ajutor Umanitar o dă chiar denumirea organizației noastre. Suntem puși în slujba oamenilor, în slujba celor cu nevoi sociale. Suntem gata oricând, prin jurămintele militare pe care le-am depus pe perioada când eram militari activi. Suntem deci gata oricând să participăm la misiuni internaționale de pace și salvare, precum și de ajutor umanitar sub egida ONU. Centrul Brain Forte, unic în județul Neamț, este un centru de sănătate care acordă servicii de psihoterapie și recuperare neuromotorie, folosind servicii integrate asistate de inteligență artificială pe tot teritoriul județului Neamț, fiind unici în județ, dar și la solicitarea persoanelor care doresc să beneficieze de aceste servicii din întreaga regiune de nord-est a României, noi fiind un centru de sănătate creat cu subvenție primită de la Uniunea Europeană. Suntem așadar atât un centru cu personalitate juridică, care acordă servicii de sănătate extraspitalicești, adică în afara spitalelor, cât și sediu social pentru Uniunea Forțelor Internaționale de Pace, Salvare și Ajutor Umanitar, pe scurt UFI-AID. Începând de azi, 20 mai, până la 19 iulie 2026, declanșăm o campanie de marketing de atragere a persoanelor interesate în apărarea sănătății mintale și ne folosim, zicem noi cu succes, de Campionatul Mondial de Fotbal
care unește pentru 5 săptămâni întreaga lume. Nu doar microbiști, ci și fani de moment. Campania poartă numele Mondial Brain 2026 și este declanșată la inițiativa Uniunii Forțelor Internaționale pentru Pace, Salvare și Ajutor Umanitar și sperăm să o ducem la bun sfârșit alături de partenerul nostru de încredere, Asociația Militarilor Veterani în Rezervă și Retragere din Ecuador, condusă de generalul Luis Paredes, un veteran cu o vastă experiență atât în teatrele de operații, cât și în scopuri umanitare. Campania se adresează, deci, în primul rând, microbiștilor de toate vârstele și de toate sexele, dar și celorlalți beneficiari ai serviciilor noastre, pe care sperăm noi ca în scurt timp să-i facem chiar microbiști. Campania durează de azi, 20 mai, până pe 19 iulie, când avem finala Campionatului Mondial de Fotbal, ce se anunță de pe acum un eveniment cu un succes de marketing ieșit din comun. Dacă ediția trecută din Qatar 2022 a fost urmărită de peste 1 miliard de telespectatori, anul acesta se speră ca cifra să se dubleze începând din 11 iunie până la ziua finalei, 19 iulie, finală ce va avea loc în Statele Unite ale Americii. De altfel, Statele Unite ale Americii găzduiește cele mai multe meciuri. Sunt 16 stadioane în total, din care 8 în Statele Unite ale Americii, 4 în Mexic și celelalte, deci următoarele 4, în Canada. De altfel, pe tot parcursul campaniei, la sediul social al centrului Brain Forte, în spatele meu, vedeți monitorul pe care vor rula atât clipuri promo, cât și meciurile, mai ales meciul zilei. În ce constă campania Mondial Brain 2026? Mondial Brain 2026 este o campanie de marketing a centrului Brain Forte, creată la inițiativa Uniunii Forțelor Internaționale pentru Pace, Salvare și Ajutor Umanitar și cu implicarea directă a generalului Luis Paredes, președintele Asociației Militarilor Veterani în Rezervă și Retragere din Ecuador. De altfel, generalul Luis Paredes oferă și o replică a mingii Trionda, mingea oficială a Campionatului Mondial de Fotbal din acest an. Campania se adresează în primul rând microbiștilor care solicită serviciile centrului Brain Forte, dar și celorlalte persoane care vor dori atenție să urmărească meciul zilei alături de noi. Noi punem la dispoziție atât pliante de promovare, cât și programul meciurilor, ofertele de preț și tehnologia pe care noi o folosim cu ajutorul Republicii Coreea de Sud,
Aveți aici steagul, Coreea de Sud fiind participantă și la campionatul mondial de fotbal. Cei ce doresc serviciile noastre nu vor trebui decât să-și aleagă din oferta vastă pe care noi o oferim și să participe alături de mine la meciul zilei. Aceasta va duce automat la două oferte principale. Prima ofertă constă într-o scanare gratuită a creierului. Se numește brain mapping cantitativ. Acest brain mapping cantitativ se duce într-o bază de date care își are sediul la Centrul Universitar iMedisync din Republica Coreea de Sud și cu ajutorul inteligenței artificiale, beneficiarii, împreună cu specialistul nostru, primesc un sumar cantitativ, adică un raport cu starea creierului beneficiarului. Nu intrăm în detalii acum, pentru că nu acesta este rostul clipului nostru. Clipul nostru își dorește să promoveze campania Mondial Brain 2026. După scanare, urmează protocolul, care și acesta este gratuit, adică o schemă de optimizare și echilibrare cerebrală. În funcție de oferta pe care și-a ales-o beneficiarul și de participarea sa la meciul zilei, oferim și o ședință completă de neurofeedback. Asta înseamnă 10 protocoale. Este un neurofeedback analitic al cărui principal scop este acela de a optimiza și a aduce creierul la performanțe profesionale desăvârșite. De altfel, tehnologia oferită de Universitatea Centrului Internațional iMedisync este de renume mondial, este recunoscută în Asia, în Statele Unite ale Americii și este recunoscută clinic și în Europa și Africa. În România este în plină implementare această tehnologie, care doar de un an de zile și-a făcut apariția și care dă rezultate deosebite tuturor celor care apelează la ea. Vă așteptăm, deci, la sediul social al Centrului Brain Forte din Comuna Gârcina, strada Episcop Melchisedec Ștefănescu, numărul 158, la 20 de metri de Căminul Cultural și de Biblioteca Comunală, pentru a participa la această campanie. Vom vedea împreună meciul zilei sau meciurile zilei, dacă sunteți microbiști, răiți ca și mine de altfel. Și ne vom verifica creierul. Vom primi harta creierului. Vom vedea ce anume trebuie să facem ca să ne optimizăm performanțele profesionale și să ne echilibrăm sănătatea mentală. Cum zice românul, împușcăm doi iepuri dintr-un foc. Fotbal și sănătate mentală. La finalul campaniei, în ziua de 19 iulie, când în Statele Unite ale Americii va avea loc finala campionatului mondial de fotbal, United 2026, vom oferi mingea oficială a campionatului mondial, o replică, bineînțeles, creată de firma Adidas, beneficiarului care a solicitat oferta de preț cea mai mare. Cel mai mare contract va fi premiat cu această minge,
care este o replică, dar este o replică autorizată care va primi certificat de autenticitate eliberat de Uniunea Forțelor Internaționale pentru Pace, Salvare și Ajutor Umanitar. Dragi prieteni, viitori beneficiari ai serviciilor Centrului Brain Forte, eu, împreună cu echipa Centrului Brain Forte și împreună cu generalul Luis Paredes și Asociația Militarilor Voluntari în rezervă și retragere din Quito, Ecuador, vă aștept cu drag la sediul nostru din comuna Gârcina, județul Neamț. De altfel, principalele informații, termenii și condițiile pentru participarea la campania noastră le veți găsi atât pe site-ul nostru www.brainforte.ro, cât și pe pagina noastră Centrul Brain Forte Facebook, pe canalul nostru de YouTube Uniunea Forțelor Internaționale, youtube.com, dar și pe profilul meu de Facebook, Andrei Mihael, în paranteză, Brain Forte. Vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat și vă invit să participăm împreună la cel mai mare și mai frumos eveniment fotbalistic din istorie și de pe planetă. Alegeți-vă o echipă. Nu e nicio problemă că România nu s-a calificat. Avem Ecuador, avem Coreea de Sud, avem Statele Unite ale Americii, avem Spania, Doamne, avem Argentina și Germania. Cum să nu te uiți la campionatul mondial de fotbal și cum să nu vii aici la noi să participi la campania Mondial Brain 2026. Am onoarea să vă salut